mișcă nimeni, Interpolul, ești arestată! Ce s-a... Băi, Dali, am crezut că e... Ce s-a întâmplat, bă, de la ce... No, eu n-am înțeles la telefon că e gravă problema, adică eu nu... Eu de-aia am venit, adică, da, uite, mă, că ai zis să vin, am venit într-un suflet, dar nu știam că e pe dramă. Biță, uite-te la mine, mă, și spune-mi sincer. Nu mai plânge, că eu dacă îți văd ochii aia frumoși, așa, lăcrimați și alea, la orice femeie, eu când o văd că lăcrimează ochii, îmi vine să înjunghi pe cineva. Nu mai oprești, ce s-a întâmplat? Mă doare la atât de nesimțit. Dorel? E așa el, așa s-a născut că e treaba, e de bou, ce Nu răspunde la telefon, îl sun și degeaba. Dorel, păi poate fi pierdut telefonul sau ceva. Mă, e de proastă. Păi nu știu, mă, de ce nu-ți răspunde, adică el e tot timpul cu telefonul în mână, normal, răspunde la oricine, nu e... Alo? Bă, ce faci tu, mă? Lasă că nu e treaba mea, nu mă lua așa, că la greva acolo te jucam în picioare. Ia zic, care e faza? De ce nu mai răspuns tu, Dalila? Că ce? Că? Ui, băi, vorbește frumos, tâmpit. Lui Dalida... Unde? Băi, fii atent că-i caz de pușcărie ăsta, Dorele, nu, băi, mi-a închis. Ce-a zis? Ți-a dat bloc. De ce? N-a zis. Bobiță. Mă, acum, Darito, tu ce faci? De ce m-ai chemat pe mine? M-ai chemat că să ce? Că până la urmă e treaba voastră, mă. Sunteți oameni mari, sunteți vaccinați? Adică tu când te-ai băgat cu ăsta nu știai în ce te bagi? Nu știai că-i tâmpiși că să ajungi aici? Ba, da, dar nu că e mincinos, că mi-a zis că sunt specială. Că se bucură că a trecut pe la mine. Că 2 zile a stat la mine. Știu că adică bine, știu. Am văzut că pe acasă nu e, n-a dat vreo 2 zile, dar nu știam că e la tine. La mine a fost. Da, bravo, am auzit. Adică, din punctul meu de vedere, casă de piatră, sănătate, că eu cred că trebuie să te ia, adică... Păi nu, că acum a plecat și nu mai răspunde la telefon, adică mie că văd că ți-ai răspuns. Bă, Bobiță, tu știi că mi-a zis că mă iubește. Păi tu l-ai crezut? Păi da, dacă așa a zis. Păi și eu dacă spun acum ție că-s milionar, tu mă crezi pe mine? Nu. Păi de ce nu mă crezi? Fiindcă nu ești. Bravo, păi că nu sunt. Păi așa ți-a zis el, că te iubește și tu l-ai crezut, trebuie să... Dar nu un pic, lasă-mă pe mine. Tu zi-mi cum facem. Îl aduci aici că vreau să-l văd. Păi cum să-l aduc? Nu vine, mă. De ce? Că mi-a zis că... Adică ce s-am înțeles din frântură, că băi, nene, eu mi-am făcut ambloa, v-ați făcut 2 zile de cap aici, v-ați întors ca șefi, nu e treaba mea. Eu n-am ca idee, dar a zis, băi, din punctul meu de vedere, cazul e închis. Și tu l-ai lăsat. De ce și-a bătut așa joc de mine? Că e tâmpit și nu... Dar proastă eu, că l-a crezut. Aia e treaba mea. Dar vreau măcar să-mi explice de ce. Bobiță, tu știi cum a purtat cu zilele astea? Mi-a zis, Ca cum un rege. A fost numai cum a vrut el. Și acum, ce face? Dispare ca măcarul în ceață? Vreau măcar o explicație. Așa e, dar eu, din punctul meu de vedere, eu n-am cu ce să te ajut, adică... Ba da, îl aduc aici. Pe cum să-l aduc eu aici? Că n-am cum. Nu știu cum, dar știi ce știu? Ce știi, că... Știu că sunt prietenă bună. Cu secretara șefului Anas Lopozia și cu secretara șefului de la Sanepid. Și sunt datoare amândouă. Că noi secretarele ne avem bine între noi. Și nu cred că mă refuză vreuna și nu cred că ai chef de vreun control acum. Așa că zic cum facem. Atâta vreau, să vin aici și să spună de ce și să-mi ceară iertare. Dacă începem cu cuvinte de-astea care nu ai voie să le zici, eu nu știam că se ajunge în halul ăsta la... Bă, ia! Bă, ți-am zis, bă, să mă lăsați în pace? Da, mă lași în pace, și tu, și ea. Hai, pa! Ia ok, bă. Deci, avem o bunică cu mai multe ouă. Da. Asta am înțeles eu. Deci 22 de ouă pentru 2 prăjituri. Da. Și 30 de ouă pentru 2 torturi. Aha.
Da. Deci de câte o... Hai să mai iau o dată. Deci de câte o are nevoie bunica pentru o prăjitură și un tort pentru cei 5 nepoți ai ei? Ce vă nu înțeleg? Ce? De ce 5 nepoți? Pentru că atâția sunt. Păi da, mă, dar de ce 5? Adică de ce nu 6, 7, 9? Păi dacă sunt 5. Păi asta nu înțeleg eu, de ce 5? Știi? Adică nu ți se pare suspect? Că e fix cât degetele de la mână? Tu câte degete la mână ai? 5. Păi și eu? Sunt tot 5. Deci 5. Da. Crezi că e coincidență? Da. Eu nu, Dorel. Deci e ceva suspect. Înțelegi? Adică ce e coincidență, e suspect. Și asta nu înțeleg, la atâția copii le dă și prăjitură și tort. Bă, dar nu e cam mult? Adică ei nu se satură sau... Decât să desert să bagi în tine. Ce vorbiți, bă, că eu mănânc un tort singur, bă, și nu contează că e de ciocolată, că e de vanilie, de fructe, bag. Da, mă, lasă-mă, Dorele, că nu e cazul tău, mă, aici e vorba de cei 5 nepoți, nu de tine. Adică în problemă nu scrie de câte ori o are nevoie bunica pentru tortul lui Dorel. Nu. Păi, vezi? Dar nu știu, e ceva... Păi și ce fel de bunică e asta, Clau? Ea le dă așa desert din prima? Adică nu le dă și ea o ciorbă înainte, cu un felul 2? Asta nu înțeleg. Și asta cu ou. Păi câte ou poți să mănânci un copil? Bă, li se mărește ficatul, că sunt copii. Poate de alea mici de prepeliță. Știi că alea mici. Așa da. Da? Dar oricum, dacă e după mine, bunica asta e criminal. De ce? Cum de ce? Păi, Păi tu îți dai seama pentru o prăjitură și pentru un tort cât zahăr trebuie să bagi? așa și... Păi zahărul e moarte albă, bă, Dorele, adică e mai rău ca o travă. Ea de ce le dă prăjituri? Ha? Adică vrea să-i omoare sau ce? Că să eu, mă, nu mă, ea pune zahăr să fie bună prăjitura, mă, că e bunica lor, mă, că să vrea să-i omoare, mă, s-a mai văzut cazul lor. Aici nu cred că ăsta e cazul, adică e altceva. Hai să zicem că nu vrea să-i omoare, da? Dar ea tot vrea să le facă rău. Deci fii atent, eu bag mâna în foc, că copiii ăștia nu e nepoții original de sânge, știi? Eu cred că e după la casa de copii, dar tot vrea să le facă rău și ori le face rău la dinți, da, cu zahărul, ori vrea să le bubuie ficatul cu ouă. Deci fii atent că baba e perversă rău de tot robia asta, merge la două capete. E posibil. A? Păi ce ai făcut, mă, Panorama, a? I-ai furat cartea de matematică lui Fimiu, a? Bă, tu vrei să te calcă în picioare? Zi-mă, vezi ceva? Nu se vede, mă, nimic. Dorele, ești înăuntru, mă? Dorele! E înăuntru, mă, că l-am văzut eu când a intrat. Ce dracu, că m-aș și mirat ce o să caute Dorel în casa la Vasil. Păi ce? Păi asta zici ce să caute, că Vasil nici măcar nu ține bani în casă, îi ține în subsol după o damicioană neagră într-o cutie de metal cu două... Dar tu de unde știi? Ce să știu? Unde ține domn primar bani? Păi nu știu, am zis și eu așa la nimerat. Ce-am nimerit-o? Da. Și mai are un loc sus la acoperiș, la stereală, în spatele casei, la Părătrăsne, dar acolo n-ai cum să ajungi fără scară. Nu, mersi. Pentru? Pentru puțin. Plăcere. Bă, dar cum a intrat Dorel în casă, mă? Păi ți-a părut și bă că e stricată clasa de vreo 100 de zile și Vasil n-a pus pe nimeni să o repare. Păi și asta de unde mai știi? Păi de unde mă să știi? De ce e Ardines? Bucătar? A? Am zis-o tot așa la nimerare. Să nu știu că a nimerit-o și pe asta. Bă, tu ești norocos rău, mă. Tu ar trebui să joci la roz în plin, mă, că le iei toți bani. Hai mă, terminați cu vorba. Scoate-l de acolo că vreau să-l iau de ciu. Păi nu pot, mă, că a băgat ceva în ușă. Dorele! Dorele, vezi ce faci tu acolo? Băi, se numește violare de domiciliu, mă. Du-te dracu! Du-te dracu, că asta nu e violare, mă, n-am violat pe nimeni. Ba să vezi ce-ți fac de omor! Ba da, băi, violare de domiciliu. Bă, te rog eu frumos, bă. A, bă, ieși afară să discutăm, bă. Robi, fii atent că pe Dalita n-am violat-o, dacă a vrut și ea. Mamă, să vezi ce să... Băi, de ce ai zis, mă, că o iei de nevastă, mă, nenorocitule, mă? E de așa de șmecher, mă, da? Da? Am vrut să o fac cum a făcut și ea pe mine.
Bine, mă, șmecherule, să vezi ce-ți fac eu când te prind! Când mă prins, dar eu dar nu mai ies decât după 3 zile, da? De ce? Cum, deci tot de șmecher. Hai că te-ai prins, bravo, și fii atent că după ce plec de aici, vii și stau și la tine 3 zile. La mine, mă? Da, la tine, să dai cu mătura, să ștergi praful când vin. Bă, dar eu ce ți-am făcut, mă? Ce mi-ai făcut? Te faci că nu știi. Când îmi dai, mă, banii înapoi? Ce bani, mă? Care mi-ai luat? Bă, care mi-ai luat, mă? Da. Bă, cât ți-a luat eu ție bani, mă? Când mi-ai luat tu mie bani, bă, fii atent, că și tu, și Vasile și Dalida aveți să-mi dați bani, da? Bine, cu Dalida m-a reglat. Dar tu cu Vasile aveți să-mi dați tu 100, Vasile 100. Bă, Dorele, băi, șmechere, bă, nu-ți dau niciun ban, bă, că nu ți-am luat niciun ban. Nu dai niciun bani? Eu las că mă duc și caut acum în casă să mă duc de cine Vasile bani. Bă, Dorele! Alo, domn primar? Avem o situație. Da, Lido. Ce faci, mă, tot plângi? Dorele, nu căuta banii în casă, mă, că nu e acolo. Mai termină. E în altă parte. Ascultă, Unde e? Să te aduc, mă, banii unde ține domn primar. Uite cum auzi, mă, că în casă nu sunt, te duci și mi-i aduci. Păi de unde, mă, Dorele? De unde te duci frumos în spatele casei, sus la asereală la acoperiș lângă paratrăznet. Bă, dar de unde știi că ține domn primar banii acolo? Că nu sunt, Dorele. Treaba mea de unde știu, te duci frumos de acolo și mi-aduci 100 de lei, ai înțeles? Bă, Dorele, nu mă enerva, mă. Ia. Eu am vorbit cu domn primar și domn primar mi-a zis să rezolv situația. Hai, te rog eu frumos, ieși afară cu mâinile sus. Ba, aduci banii? Nu! Nu? Da, așa. Păi, Ia zi-mă! Îmi dai 100 de lei sau nu-mi dai? nu! Nu? Deci fii atent, Robi. Dacă îmi dai 100 de lei, eu plec, nu mai vreau nimic, da? Bă, nu-ți dau, bă, niciun ban. Nu? Iau 2 ani. Am plecat. Aha. Care ești afară că te omor? Da. Ce, mă? Eu zic să-i dai banii că îmi dai de la tine. Nu poți să-i dau, bă, că e mai grav că sunt banii domn primar. Și ăla dacă află îmi cere de 10 ori mai mult. Păi nu-l știi pe domn primar? Nu, că așa face, așa face. Băi, dă-mă 100 de lei și am plecat, mă. Nu-ți dau, bă, niciun ban. Nu-mi dai? Nu! Bine. Eu zic să-i dai banii, că nebunul ăsta face praf toată casa. Păi, Martinis, n-am cum, bă, să-i dau. Că noi la poliție am fost învățați să nu negociem cu teroriștii. Dar ce, mă, ăsta-i terorist? Ăsta-i doar tâmpit. Uite așa tâmpit cum e, mă terorizează pe mine. De ce terorist? Ia uite-le, Bă, ia-te, număr până la 3. Dacă nu-mi dai banii, praful fac. Mai, Dorele, uite-te la mine, mă. Ia, Spirit. Deci tu vrei bani de la Robi și de la Vasile, că cu Dalida ai rezolvat, da? Da. Păi și de la mine nu vrei? Nu. Păi de ce? Că tu n-ai nicio vină. Păi și ei au? Păi iau, că ei m-au făcut de bani cu șmecheriile care le-a făcut. bă, când te-am făcut eu pe tine la bani, mă? Hai, dași în gură, că și tu și Dalila și Vasile sunteți niște putori care ia pielea după oameni. Bă, voi vă puneți cu mine, bă? Păi dacă află oamenii ce faceți voi, vai de capul meu, băi, dacă află aia ce fac eu acum, uite cu la mine că mi s-au urcat toți în cap. Bă, stai puțin, mă, ce au ăștia trei în comun? Ăștia trei în comun lucrează toți trei la stat. Ia, bravo, Ardiles, băi, asta știți, da? Păi și ce ți-am făcut noi, mă? Păi bă, voi lucrați la stat și statul mi-a luat mie bani, deci că am venit eu la voi. Când am venit eu, mă, la voi? Și chiar dacă am venit la voi, de ce mi-a mie statul bani? Ce bani, bă, ți-a luat statul, mă? Ce bani? Păi mi-a trimis hârtie acasă, bă, să plătesc. Ce să plătești, bă, doamne? Impozitul pe venit la stat, bă! Prostule care e și tu și statul, mă! Când am venit eu la tine, mă? Ia că vă iau eu la 13-14 acum, bă, și pe tine și pe statul ăla care nu face nimic altceva decât să ia bani. Bă, nu înțeleg nimic, mă. Când am venit eu când am venit la mine, i-am cerut eu bani. Ce Nu bani? ei cerut tu, mă, statul i-a cerut bani. Băi, Aha! Ia, te vezi? Și tu e statul, tu e statul, și tu și Vasile și Danica. Ce faci, bă, acolo? Ia ieși afară să spun două vorbe. E Tina! Stai, mă, acolo, ia ieși afară că am două vorbe cu tine. E Tina! Dalida, știu, mă, de ce e supărat băiatul ăsta al tău. Îl deranjează impozitul pe venit. Da! Mă, tâmpitule, mă! Impozitul pe venit nu înseamnă că ai venit la cineva. Hai că nici tu n-ai multă minte, Aspirino. Cum mă dacă așa îi zice? Normal că am venit, că altfel îi zicea impozit pe plecat dacă era. Aspirino, lasă-l că e tâmpit. Vezi că te-am auzit, îmi ești cu mult. Ce impozit are să mă de plătit, că tu trebuie să știi. Dă-te-mă la o parte. Vai! Asta are o bucată de pământ scrisă pe numele lui și a dat-o lui Popica lui Mizilic să lucreze și să-i dea și lui ăsta niște bani. Numai că nevasta lui Popic este fricoasă și nu lucrează cu bani negri și a venit și a declarat la primărie. Băi! Ai semnat contract cu Popic? Da, m-a semnat și ce? Era terenul de la tata aia, i-am dat lui Popic să lucreze și Popic îmi dă bani. Păi și ți-a dat, nu? Da. Ei, ăla e venit. Păi da, mă, că omul a venit și mi-a adus banii, eu ce zic aici?
Măi, banii ăia sunt veniți și tu trebuie să plătești impozit la stat 300 de lei! Adică eu am terenul, copii când lucrează și statul vine și ia bani, nu? Păi statul ce treabă are, mă, în afacerea asta? Băi, Dorel, statul e cu statul, băi, nu face nimic el decât cere, mă, și schimb promite și din când în când se ține de cuvânt. Mai lasă-mă, mă, cu teoriile tale. Mă, te-ai lămurit care-i treaba acum? Eu cam nu prea. Măcar nu vrea, este războiarea lui Dorel. Ia atent, cu tine n-am terminat, domnul, da? O să vii și la tine să-mi iau partea, că și tu ești stat. Băi, de ce n-ai zis că mă iei de nevastă? Din cauza ta, mă, tu faci mâncare bună, mă. Nu știi ce sarmale pune face Dalita, mă? Eu știu. Ma, și iată, eu m-am dus la ea să recuperez banii, da? Și iată în vorbă că dacă nu de la niște sarmani. Și am zis că da, și mi-a dat și un par cu tine, înțelegi? Și e bun vin de la Dalida. E bun, da. Și m-a luat somn. Că m-am trezit, făcuse clătite, mă. Băi, și mie dacă tai clătite, pe mine mă apucă posta și de alte alea, știi? Și ea m-a întrebat dacă vreau să rămân peste noapte la ea. Păi și ai rămas? Și normal că făcuse clătite, ce ai? Păi ce, bă, tu pentru clădite ai rămas? Păi așa am crezut și eu. Nu cred. Nimic? Mai nimic. Mă, tâmpitule, mă, tu ai stat 3 zile acolo pentru clătite? Era cu dulceața de vișine și alea e poartea mea, deci nu mai pot. Da, mă, că a zis că dacă nu se căsătorește, el nu face nimic. Păi da, mă, dar ce credeai tu, mă? Ce credeai că dacă am venit să-mi iau banii, tu crezi că pot să-ți fac și cadouri erotice ție? N-ai găsit prostul, fii atentă, ce vrei tu, rămâne la mine. Păi bă, animalule, tu ai ținut o asta întărâtată 3 zile și te și nu ai făcut nimic? Mai nimic, ca lumea este. Nu te dă că ești prost. Mamă, să vezi ce-ți face Dalida dacă te prinde, te mănâncă cu cuși cu tot. Dacă mă prinde, dar n-are cum, că eu sunt în casă și voi știți afară. Ia, ha? Dorele, mă duc să aduc banii, bine? Da, da. Da, stai potonit, da, te potonești. Da, mă, gata, du-te. Părinte, te rog eu frumos, ajută, vine mai păr. Rami, plătesc toate taxile tot. Tu mă scoate-mă de aici, că asta scoate viața de mine. Ce ți-a zis eu ție, mă? Dacă ești tâmpit, așa-ți trebuie. Hai, du-te, te-și bagă, nu mai sta, că stă norocul. Hai, Dacă te-ai pus cu statul, ți-ai zis eu că statul te urmărește și tot te prinde până la urmă. Și cum te prinde, cât ameargă. Lulu, iubitulu, mama, să-i mulțumești domnului Fericel că el te-a salvat. Vezi ce drăguț e? Îți place? Domnule Fericel, vă mulțumesc foarte mult că l-ați salvat. Vă deranjează dacă vă dau niște bani? Da, bani, să vă doamne, eu cu bani. Eu banii dacă i-am în fiecare zi, dacă i-am ori, dau pe toți sorii ale nevastă mea. Am luat de băut, e bine așa. Sau, dacă vreți, veniți cu mine în Bahamas? ia uzi, măi! Pe cheltuiala mea, firește. Vă trebuie doar buletinul, avionul e privat, stăm cel puțin o lună cu toate cheltuielile incluse. Adică e avion privat, e al lui doamna. Avion, da, are 2 locuri. Sigur, merg în Bahamas. Unde e Bahamas? E undeva în Moldova. Gata, mi-am luat aminte, nu e departe de vasului, nu? E Oceanul Atlantic. Da. Mă rog, Adică da. e foarte frumos. Sunt plaje, nisip fin. Da, o să vă placă foarte mult. Îl luăm și pe Lulu, da? Dragă Nichi, sper că îți dai seama că nu-l mai pot lăsa la tine după tot ce am văzut aici. E mult prea periculos. Nu. Cotețul ăla l-am plătit, dar nu mă mai interesează. Poți să faci ce vrei cu el. Mulțumesc. Deci? Deci da, luăm pe Lulu, cum să nu luăm pe Lulu? Păi eu pentru Lulu, adică de-a trebuie să trec acasă ca să-mi iau buletinul. Da? Domnule Fericel, te duc eu cu mașina. Ia uzi! E bine de tot. Proștilor, plec în Bahamas. Bravo, măi! Ia uzi, mă, pleacă banana! E, na? Da, mă, Nu ne știi, mă. Azi zis acum, mă! Haideți să mergem. Hai, Fericele! mergem cu domnul Fericel. Banana! Hai să capă! Ia uzi, mă, mamă, dacă eram eu! Mai rațărul de d-astea. Mai. Ia, mă, câini, doi lupantele de 10 litri. Aha, hai de cum viu. Îi rupe asta la consum până... Băi, săracilor!
vă conduce asta? Cred că da. Ia de masă. Ce ai pățit? Da? M-a bătut frasul luna aia, mă, când am vrut ceacul la mine, dar a venit să-mi iau să vezi o omor ce iese. Iar te-a bătut ăia, mă? Ce vorbești, mă? Păi nu, mă, că ieri l-am bătut eu pe gazon și de-aia m-a bătut pe mine pilona, știi? Că l-am bătut ieri pe gazon, dar n-am vrut ceacul la mine. Să vezi o omor ce iese acum că am vrut să iau un ceacul. Ia mai zi-mă o dată. Ce, mă? Pe cine ai bătut ieri? Pe gazon, mă, ce l-am bătut? L-ai bătut pe gazon ieri. E bine. Te-a bătut gazon, bău, dracu, eram de față acolo și am văzut ce s-a întâmplat. Și ce, mă, eu n-am dat, mă, că am dat și eu, și acum am venit să iau un ceacul, mă. Ce dracu ai dat, mă? L-ai dat cu ochii în pumn, l-ai dat cu fundul în șut, aia l-ai dat tu. Da, dracu, potolică, te omoară aia cu bătaia. Ce vorbești, Bă, hai mă? să mă ajut să scot navetele alea afară. vorbești, mă? Că Stai, vine mă. aia cu marfa să ia navetele. Bă, auzi, bă, că m-a bătut ăla. Bă, te bate aia, te șoimănește, joacă în picioare, de scoate ficații din tine, boule. Hatule, ia, l-am găsit. Stai, bătăi. A? Uite-l, să vezi ce omor ne dau tu. Ce faci, mă, ce stai acolo așa? Nu mai ești prietenul meu? Dar cu mine ce ai, mă? Ia, mă, să mă ajut să-i bași eu pe ăștia, mă. Ia, trebuie să lași eu pe bobiță cu navetele. Lasă-mă, nu mai mă ajuta tu pe mine cu navetele alea. Ajută-l pe ăsta la bătaie, că ești prietenul lui. Da, mă, hai, mă. Hai, mă. Du-te, mă, cu el, n-auzi? Lasă-mă, mă, în pace, că te ajut cu navetele alea. Nu mă ajut, dar nu mă ce zic că ieri, uite că vine băieții. Ia, taci, mă, că Hai pe vine. capul meu. Să vezi ce omor meu acum. Fii atent, uite, ia. Haide, băi. Mâine sus, mâine sus, treci aici! Armele jos! Armele jos! Pleci, te-am blocat bobiță! Mamă, mamă, e super idee, bă! E super idee, hai de capul meu! Bă, de ce nu faceți voi la grădiniță, mă, dacă ați dat în mintea copilor, a? Ia! Bă, să ce ai, mă? Bă, deci ce ai văzut tu aici, a? A fost așa un fel de antrenament, știi? Că noi vrem să facem o chestie, o simulare pentru o chestie care se întâmplă aici în spațiul ăsta. Ce ai zis, mă, simulare? Da. Vezi, dracu, să nu-ți dea sângele până de la cuvintele astea sofisticate. Ce simulare ați făcut voi? Bă, voi nu sunteți sănătoși, mă, oamenii în toată firea. Nu te vezi, mă, cât măgădău de om ești, mă. Vă jucați hoții și vardiștii ziua la amiaza mare, mă? Bobiță, deci e super idee, bă, băiatule, deci n-are cum să nu meargă, înțelege, pe verificată. Ce Și am idee? văzut-o la unii pus în practică, deci mai sus, în sus. Ce idee că mai vă curios ea? Paintball! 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 Ratatata! Paintball, bobiță, fii atent ce am făcut. Ne-am uitat la un film, știi, eu cu Gianni, în care erau niște oameni, bă, oameni serioși ca noi, așa, cu familie, cu copii, cu servici. Ce crezi că făceau? Deci să alerga cu niște pistoale, bă, și să împușca, știi cum să distrag ca lumea de tot. Păi și care e asemănarea între voi și oamenii de ați văzut voi în film? Adică copiii tăi sau serviciul ăsta? Că n-am prea Mă, înțeles. dar dracu de servicii de că dacă bagi bani în ideea asta, n-are cum să nu iasă. Tone de bani, tone de bani! Eu sunt singurul în satul ăsta, mă? Că să fii sigur, mă, noi ce suntem, mă, băi, mai e rață, mai e brânzoi, pandele, eu grămadă, Păi mă. și atunci de ce nu te duci, mă, panoramă să vorbești cu ea? Bă, de ce nu vă duceți voi cu ideile astea la oricine altceva? De ce veniți, mă, voi tot timpul la mine aceea? Ce, mă, eu sunt singurul om care are bani, mă, pentru ideile astea ale voastre fantastice, bă? Bă, și dacă e ideile astea bune, bă, de ce nu vă duceți voi, mă, să luați fonduri europene, mă, că ea are bani să dea pentru așa ceva, mă? Ce, Gianni, te-ai blocat? Și asta mintea în loc, nu știi ce are fonduri europene, sau cum? Ia, e banii aia care vine direct de la Bruxelles, ești nebun. Dar nu e murțugăraie mare, mă, pentru fondurile alea. Ce, mă, mărțogăraie? Da? Bă, stai drag cu potolică, inventez cuvinte și trebuie să deschidă ea la dicționar să le pună acolo, că nu există. Ja, eu vorbesc de teancurile alea de hârtii care stau pe birouri mai înalte decât mărțoaga, mărțogăraie. Dar noi am venit la tine că tu mereu ai avut ochi pentru idee bună, mă. Te faci, o să fii singurul din satul ăsta care face așa ceva. Deci n-are cum să nu iasă, e ce bela idee. Te faci? Ia? Ia uite-l. Ia. Se gândește. Te gândești O serios, simți? este? A? Hai, bă. Mă, cu cine are Craiova diseară? Cu Mioveniu sau cu Rami?
o să mergem și pe trei copaci așa, unde duce aceea și băgăm acolo căruțe. Ne mai ascundem după câte o cușcă, ceva, facem frumos. Deci eu zic să nu te mai gândești, bobiță, să te bagi, mai ales că ai distracție la votul calului și așa mai faci și tu niște mișcare, niște, a? Ia uzi, al dracu, acum ai probleme cu mine că sunt gras sau cum, poate îți dau vreo 2 capete în gură, ia vezi. Bă, termină dracu cu mișcarea asta, mă, ne te-ai pus cu mișcarea, bă, fii atât că spune fratele tău, ce șansă ai tu acum în fața ta? Lasă-mă dracu, mă, că șanse am avut dacă nu se năștea ăsta, acum e prea târziu. Nu mă nebună șansa ta, uite terenul ăsta de fața barului aici, bă, băiatule, pe imaginează că mergea și apăsat și de la oameni, o căruță părăsită, un ambar abandonat, niște roți de cauciuc, e de la lucruri de la oameni. Adică cu ar veni să mă duc la cer și prin sat, așa, din poartă în poartă, este? Nu mă nebună, uite, stai tu acolo ca bossul la umbră, înțelegi? Și eu cu Dorel fac tot greu, luăm toate lucrurile astea și le, uite, le punem pe aici așa frumos și face traseu, tată. Trasee? Da, mă, Trasele, vreau să fac 3 trasee, facem, fii atent, deci un traseu pentru începători, unul pentru unii mai așa și așa, care e la așa, și unul al treilea, care e ăla pentru experți, pentru poși și poșilor, și o să numească traseul Dorel și Gianni. Gianni și Dorel. Nu fac, mă, niciun traseu, n-auziți? Păi, de ce te pui tu împotrivă mereu? Care-i mă treabă, că nu înțeleg, bă? Păi ăsta e mecanismul de apărare, mă, așa m-a apărut la toate prostiile astea care veniți voi de fiecare dată la mine. Că dacă eram broască testoasă, intram în carapaceu. Sau dacă eram caracaliță de aia, dădeam cu cernală de aia pe voi, cum de aia. Dar eu n-am ce să vă zic decât să vă trimit să vă duceți dracu cu toate ideile astea voastre, că nu-mi vine altceva. N-auziți că nu fac nimic, sunteți stâmpiți la cap, nu mă interesează treaba asta. Da, era sigur, mă, ți-am mă, știi de ce nu face el? Că el de-aia nu vrea, mă, distracție și palarau, mă. El e un moș rablagit, mă. Ia auzi, mă, tu moș rablagit? Păi dacă stai așa rablagit, ia-te, mă, și ia mătura aia și apleacă-te și de praf după toate mesele aia, că eu nu pot, mă, că-s moș rablagit și mă doare spatele. Și tu rămâi aici cu mine să ne uităm în ziarul ăsta la anunțuri, să vedem dacă găsim servici, că eu 10 minute pun pariu că-ți găsesc 10 joburi. Lasă-te-le dracu de anunțuri de servici, bă, că le știu pe doros să rupeți scârca pentru 1000 de euro. Nu mă interesează, fii atent, mă, că-ți mai pictez odată imaginea care am eu în cap. Deci fii atent aici. Ai cârciumă, da, bam. Aici o roapă, niște copaci neacăzuți așa, niște paturi, dulapuri stânga-dreapta. De ce? Fără investiția e 0, măi, de bloacă, zi, mă, și tu. Da, mă, și face și Diloriană. Exact. Investiția e 0, mă? Zero, nu faci niciun ban, nebunul. Niciun ban. Niciun ban. Și e fără taxe, fără impozite? Bam. Rămâne TVA-ul la mine? Da, vreau. Hai de cap, mă, bă, ce-mi faceți voi mie? Hai, bă. Ia stai, mă, jos să... Hai pe capul, ți-am zis, mă, să fac. Paolo, cum mă întoarceți, cum mă perpeliți voi pe mine? Aude-l, mă, partenerul. Ce zici, mă? De dracu faci tu castel aici, mă? Cum, mă, e de între aia 4 nuși, mă. Bine, facem cu zidul în scândură, frumos, batem scândură și după aia băgăm așa acoperișul, îl băgăm frumos, facem acoperișul de la castel și turnurile. Tu nu dai seama cât îți ia să faci castel, nebunule, unde facem, mă? Bă, iertați-o că v-am auzit acum când veneam cu berea asta, că vreți să faceți castel la ceva. Ăsta vrea să facă castel. Bine, bă, ăsta, tu nu contează, că sunteți asociați. Da, mă, facem și fii atent că facem și frumos cu șans din ăla cu apă de jur împrejur, așa. Da, să vină cu calul să părească. Da, mă, și plin cu rechini. Mamă, să-i ții hățuie. Da, ideea că pe terenul ăsta nu aveți cum, mă. De ce, mă? Păi nu aveți cum, că aici e... Cum ar veni rămășițele lui Troia de desubt, adică e patrimoniul UNESCO. Și dacă mai ai băgat o sapă, 50 de ani de pușcărie, te-am luat imediat, te vede prin satelit. Și ce, mă? Facem pe piloni, mă, nu mai dăm găuri, facem direct pe piloni și nu gata. merge, mă, eu n-am vrut să fac pe piloni, am vrut să fac castele peste castele aici, dar nu, te ia poliția, te-a. Și nu e că nu vreau eu, mă, să fac. Că ideea până la urmă e bună. Bă, dar eu vă zic ceva. Nu se merită, mă, pușcăria asta. Unul la unul. Doi la mână, e proastă ideea cu paintball-ul ăsta. De ce, bă? De ce? Vă zic eu de ce. Mă, ia gândiți-vă voi așa, mă, bă, dacă le dai arme la toți nebunii ăștia la noi din sat, okay? Bă, ia gândește la Firicel sau la Gogoaș, să nimerească ăștia amândoi în aceeași echipă, să mai fie și puțin troscăiți, să le dai armele alea, să tragă cu culanțe, cu de-astea, cu bile în oamenii ăia. Păi, bă, spune eu că după ce termină bilele, ăștia nu sănătoși la cap și nu mai vedem fața ochilor și ia și lopata și chimițiola pe toți, devine poliție, vine salvare pe aici, de să spun eu, înfundați pușcările, bă. Nu e bine, bă, treaba, n-ai ce să faci aici. Tu nu te gândești la avantajul care l-ai tu asupra clientului, bă. Ce avantaj eu Ce avantaj? M-a întrebat ce avantaj? Ce avantaj? Eu te pun la cap, gândește-o pe asta. Ăștia se aleargă pe aici, dar să-mi pușcă o oră jumate aici de mult. Pa, ratata, fuge pe aici de repede. După ce s-au oprit cum să terminați, sunt însetați, vine să dea comandă, da? Ei, o fi rău să iei comandă la câți? 100 de oameni ori, 1000 de grupuri pe zi și de la ca milioane de euro. Milioane de euro. Bă, tu n-auzi că nu mă interesează, bă. Nu mă interesează nici să investezi, nici în detergenți, nici în bire, nici în paintball, nici în dracu să vă ia. Nu mă interesează că sigur se lasă cu pușcărie, tu nu înțelegi că se termină nasol într-un fel.
Nu vreau să mă bag în asta. Și nici voi n-a trebuit să vă băgați sau meargă capul altceva. Gata, mă, știu. Mamă, fii atent, facem cu cornete de hârtie, cu Tuberman. Cum ai făcut? Mamă, Dorele, Nu mai genial. luăm bine, gata. Bă, asta e, bă, dar nu cornete prăști. Prăști, că nu mai am venit de cornete. Eu, prieten, jape, gata, mă. Gata, mă, asta e ideea, bă, băiat. Uite, bă, gata, mă, că mi-a venit. Ia stai, bă, dacă e cu cornete și cu prăștii se schimbă treaba, mă bag și eu, că e mai bine. Ia, pleacă, mă, dai ți-a, nu ai avut viziunea aia, Ia, tata. mă, și pe mine la Pleacă, mă, afacere, du-te, băi! A, bă, te-a pupat. Petreceri de copii. Bă, cum dracu funcționează mintea asta a voastră? Cum faceți voi, mă? Vă treziți dimineața și după ce vă treziți dimineața, în loc să vă duceți la serviciu să vă luați banii să faceți o muncă cinstită, de unde dracu vă vine, mă, ideile astea? Nu vă bubuie capul? Cum v-a venit voie idee să faceți petreceri de copii? Și ceva, asta nu e muncă, mă? Adică, bă, tu știi cât a stat Antea cu forfecuța, mă? Toate hârtiile astea au fost 3-4 ore. Că n-am avut bani să luăm confeti, dar gata, făcute, știi? Că a apărut acum unele, deci fii atent, confetile băgate într-un tub, are capac și când dai comanda la mulți ani, la abracadabra, ce semnal alegi tu, ai tras de ăla, știi cum bubuie, mamă, ce frumoase schedințe, mă! Bă, ce vezi tu aici? Ăsta a fost prototipul, tata. Înțelegi că noi am vrut să vedem cum arată lucrurile astea în realitate. Cu cântece, cu confeti, cu alea. M-am pus să băgăm și artificii și alea, dar am avut... Dar oricum, la cum a reacționat tu, e clar că ți-a plăcut. Bă, pentru ceva, mă, strângem asta de aici, că reciclăm tot nebună, călcăm pe ele să strică. Ia, uite, pune așa acolo. Bobiță, fii atent aici. Dacă tu vrei să fii acționar, înțelegi? Bagi niște bani în afacerea asta și noi ne luăm toate costumele, mă. De Lilieci, de Elf, de Superman, de Batman, le luăm toate. Deci cum ar veni, tu îmi propui mie acum ca să iau niște acțiuni, să intru în afacere, să vă dau eu nouă niște bani, să vă las costume și ca să intru în afacerea voastră. Asta a zis. mă, da. Dar știi cum, domnul Șucru, te mai băga. Ia, doamna Mușet, lăsați-mă să... Deci, băieți, înainte de toate aș vrea să știu cam la ce procentaj v-am gândit în afacere să vindeți mie și cam ce v-am trebuie să vă dau eu. Ce dracu asta rămas mă? Suntem la Imperiul Reilor, bă! Și acum voi mă interesează afacerea, dar trebuie să-mi explicați mecanismul, cum funcționează. Care e mecanismul afacerii dumneavoastră? Gata, mă, m-am prins, trebuie să mergem să vorbim mai... Nu, rămâi aici, te mai duce nicăieri, rămâi aici. Tu ești creierul afacerii, cum ar veni, nu? Deci, să-ți explic planul, mă. Bravo, bă, explică planul. Păi, dar zi-mă așa, mă, mă mai lua coaza, nu mai înțelegea nimic. Deci, fiat că planul e simplu, mă. Deci, fiat, noi stăm la pântă, da? Până când pleacă părinții, dacă stăm lipiți de perete așa, știi? Pe modul ninja, știi, ca să nu-și dea seama că suntem acolo, înțelegi? Eu stau în umbra lui Dorel, luna mea... Bravo, înțelegi? ninja ta, știu că am văzut-o, ha? E, fii atent, deci cum am plecat părinții de acasă? Bum! Am intrat pe ușa, am dărâmat ușa jos, intrăm cum intrăm masca. Stai jos! La mulți ani, nu mai înțelege că bine are nimic, înțelegi? Ăsta e un pic la mulți ani, că le dă confetiuri, dar noi facem show, mă. Facem show și țara când se întoarce părinții acasă le dăm... Asta e, trebuie să le dea bani frumos pentru toată distracția care a trăit-o copiii aia, care e șocat, bă. E șocat, da? Bă, matele, zi-mă că nu-i super idee, E mă. ca lumea tare, E mișto de tot. mă. Deci am intrat, bum, oh, la mulți ani. Înțelegi-le? E bine rău, bă. Audia! Am și popoci, vrei să-i vezi? Nu vreau să-i văd. Da, mă, este să bea apă, așa. Și uite. Fratele, veniți mărezul! Audia! Austele, da! Mamă, ce are, deci e ca lumea tot, mă, deci e fabrică, acum avem de toate. Mamă, deci iată că asta e mai bună ca aia ta cu CD-uri. Ia, nu e mai... Și aia era bună, mă, nebună, dar nu înțeleg proștii ăștia cu tehnologia cu aia, trebuie să le dăm la papa, că ăsta vor ăștia, Bă, înțelegi? fii atent, deci știi ce ne mai lipsește nouă? Femei? Nu, mă, ciocolată și spray-uri, mă. Da, bravo, nu e, mă, că o luăm treptat, așa, ușurel, înțelegi, să nu ne întinde mai scurt decât e plapul, mă. Cum adică? Adică, ia uite-l, mă. Întâi punem baza, nebunule, știi? Baza, că baza e cea mai importantă, avem aici o gamă mai retrusă de produse, înțelegi? După ce rupem cu uleiul, cu Ciocolată și spray-uri. Nu, da, mă, ce alea, dar ce mai-și blocat pe spray-uri acum, ce-ai? Nu, mă, dar mă gândeam așa că spray-urile e mai greu de falsificat, știi? Că n-are dopă, are decât găurica aia și nu poți să bagi mult pe acolo, știi? Și periculoase. Periculoase că eu tot am băgat un spray din ăsta în soba de teracotă, bă, când a bubuit, a rămas numai teracota, că cărămizile a căzut. Stai, mă, nebun, ia uite, mă, pe până ajungem noi la spray-uri să avem roboți, băi! Să avem roboți să aibă originea aia de să lucreze în locul nostru, să nu explodeze nouă spray-urile în față. Dar acum adu ligheanul ăla și hai să-ți vărsăm asta, mă, la
Nu te mă duci tu și acolo, că tu știi unde e, mă, că mai fă și tu ceva până la urmă. Dacă încep cu nazuri de-astea pe așa, nu o să mai primi niciodată împrumutul ăla de la bancă, nebunule. Bă, deci fii atent, uite cu ala mea, că eu nu scot o chiție, da? Dar eu am pus banii la bătaie, că eu am cumpărat tot, și ulei, și orez, și mălai, deci tot am cumpărat eu. Ia nu-mi scurci ochii, pe exact asta faci, mă, pe ori suntem parteneri, ori nu mai suntem. Bă, tu ai venit cu suportul financiar, am venit cu creierul, mă, nebunule. Adică eu n-am creier, mă, sunt prost, nu? Ia uite, mă, dar ce cu revolta asta pe tine, mă? Eu am venit cu ideea, n-ai mai bine așa? Da, uite, vezi, sună mai frumos. Du ligheanul ăla de acolo, da? Și lasă orgoliul ăsta deoparte. Că orgoliul ăsta ne sapă direct la rădăcină. Așa, fii atent cum face cu asta. Fii atent cu asta. Așa, fii atent. Le desfacem așa ușor, forțăm, știi, și pe urmă când punem înapoi și le lipim cu scocea să pară că așa a venit de fabrică. Mamă, și fraierii zice că e de la original, a? Exact. Hai de capul meu. Bă, ce dracu faci? Pe unde umbli, bă, că te caut de 2 ore prin tot satul? Ia zi, Panara, mai umblat cumva la berile alea din bar, ai făcut ceva la ele? Hai mă că zic și ție, mă. Ce faci aceea? S-a prins. Care-i treaba cu asta? Consignație. Ce faci, mă? Lege Milan X, pauză X final? Cu drăguț te gândești să pui așa ceva? Cum ți-a venit? Uite așa mi-a venit. Și măi a venit, adică noi toți am pus un papagal cu Milan și el a stat mai s-a gândit un pic și a pus pe egal, adică Milan egal cu lege, bă, dar unde până unde cu lege? Da, mă, dar e ceva de lege ăștia, că eu cu fotbalul mai subțire așa, nu știu. Ce dracu să fie, măi, vai de mama lor, pe locul 14-15 să-ți bate la retrogradare. Bă, ăștia nici în vițele lor cele mai frumoase nu se gândea că o să facă egal cu Milan. E ca și cum s-ar bate zmeilor cu Dorel și s-ar termina egal. Adică ce vrei să spui, mă, cum mă face pe mine zmeilor, mă? I-am băgat o bucată, i-am umflat ochiul, ce mare lucru. Ce vorbe, Dorel, cred că e umflă ochii și lui Sauron. Se întâlnește cu ăla pe stradă. Deci chiar cum ce-ți caute Sauron pe stradă? Ce să caute? Pe tine, mă, să te ia în armata lui de orici. Că tu dimineața când te trezești, fix de orică ai față. Hai, mă, nu mai luași tu așa de bună, bă. Am dat și un exemplu așa cu zmeilor. Da, mă, dar oricum zmeilor e din poveste și tu din realitate, adică n-aveți cum să vă întâlniți. Ia stai, mă, așa, dar tot din exemplu așa nu pot să-l bat eu pe Sauron, mă? De ce trebuie să fie în exemplu tot egal, mă? Păi că e exemplu meu și-l dau cum vreau eu, da? Așa, și uite, mă, că dau și eu un exemplu acum, dacă e așa. Tu, Popic, te bați cu alba ca zăpada, da? Să termină egal, că te bate aia ca bravețești, mă, e bine, mă? E și mai bine, da? Da, dar cum o să fie bine, mă, că tu te bucuri că faci egal cu alba ca zăpada, mă, cu uscăciunea aia. Da, mă, în exemplu, da. Dar și dacă vine, mă, și piticii și zorba picioare în gură, cum e, mă? Bă, când au apărut piticii, mă, Am nu, că n-ai grijă, este super bun exemplu, mă. Da, din ori a apărut, mă, piticii, că e exemplul meu și intră când vreau eu, cine vreau eu, da? Da, așa. Ia fii că-ți mai dau un exemplu, mamă. Deci, tu te bați cu niște căcărețe din alea mici de oaie, da? Bă, și te bate căcărețele alea, te le siră, te strânge cu tine. Gata, hai că deja mă dai la bata și mă enervez, dar păi... Vezi, mă, cum e? Acum e bine, mă? Tu vezi cum mă simt și eu când faci tu exemplu? Da, bine, gata, hai să facem pace. Facem pace, da. Da, mă, dar poate Brânzoi se pricepe la fotbal, mă, nu v-ați gândit? Bă, da, dar asta ce ziceți, mă, ia uite. Juventus Napoli. Eu am pus 2, tu? X la pauză, 1 la final, mă. Ce, mă, și cât s-a terminat? Cine a câștigat? Eu, normal. Ia fii atent, gazoare, da. Ia-o pe asta, mă. Cum și-a dat el ceaua, mă? Cum a făcut, mă? Fii atent, ăsta e pe mână cu arbitrii, mă. De unde până unde, mă, să fie asta dat și mână cu arbitrii de acolo? Ia te explicație, nu e, mă? N-auziți, mă, că poate se pricepe Brânzoi la fotbal? Bă, Dorele, chiar mai prins, băi. Mână cu arbitrii. Ia-te, mă. Ești, bă, drag, mă, să te pieptene, hai că mai... Bă, dar voi chiar nu vă băgați în seamă, mă? Dar dacă e, mă. Ce? Ăsta mână cu arbitrii. Nu te uiți, mă, ce spui, mă, cum să fie asta daciată și ăsta, mână cu ea de acolo, e în altă țară, ești Brăila. Bă, eu plec, mă. Ia stai, mă, așa. Și, mă, cum, dar de ce nu poate să fie, mă, pe mână cu arbitrii din Italia, mă? Ce, mă, ea nu e tot oameni, mă? N-are și ei 2 mâini și 2 picioare, mă, ca noi? Bă, tu te-ai pus pe creierii mei să-i căpușezi așa, vrei să mă enervezi acum în orice? Cum adică din orice, mă? Bă, eu plec, mă. Ia stai, mă, așa. Bă, de ce vă enervați, mă? Important e că am câștigat. Și știți de ce am câștigat, mă? Că mă pricep. Ia, de când te pricep tu la fotbal, mă? Uite, e treaba mea. Da, mă, și cât ai câștigat? 2000 lei. 2000? Capul meu. Păi cazul ăsta bravo ție, bă, Brânzoi. 2000 e bani enormi. Eu zic că e chiar și mai mult. Eu zic că ar trebui să faci cinste. Eu zic că n-ar trebui să faci asta. Dă-mă ceva de băut la băieți ăștia, mă. Păi,
voi luați tot timpul la mișto că el, dacă nu se pricepe decât cu agricultura și cu păsările, el n-are și ce să vorbească cu voi. Dar bine adevăr e că ăsta nu se pricepe nici la Macao, mă. Da, și ce mă, zic că nu-i așa. Păi așa e, mă, da. Știi, lui nu-i place să vă luați așa de el, știi? Îi place și lui să fie și el mai cu băieții, mă, să fie mai de gașcă, așa. Să fie băiatul ăla, e doar că el are greier în sandale și călcăile de piatră. Așa e, mă, așa e. Acum, sincer, ce să și vorbească și prânzoiesc dacă el nu știe altceva în afară de muncă? Nu știu să vorbească cel de femei. Bravo. De femei? Doamne, hai că m-ai făcut să și râd acum. Păi la discuția asta, sincer, n-are ce să vă zică Brânzoi. Auzi? Tu știi că eu l-am luat pe Brânzoi fecior? Ce de fraier a fost. Păi chiar că ce fraier a fost. Păi nu se compară deloc cu tine, bă, care nu cred că a fost cazul. Adică nici acum nu e cazul, că el e mutulică rău și tu ești... Și eu sunt cum, mă? Păi ce mă spuse? Hai, mă, tată, nu mai veneai cu... Nu, mă, că a trebuit să-i dau pastila lui Bobiță, bă, că să face 12 ore și la 12 ore a pastilă. Păi asta e așa puțin, ce? Tu crezi că eu sunt proastă ca el? Nu, mă, nu crede nimeni asta. Păi chiar nu sunt. Păi... Așa, deci, băi, Brânzoi, cum știți că el nu se pricepe deloc la femei, ce s-a gândit el? S-a gândit să o dea puțin în fotbal, știi? Dar nu să se apuce de fotbal, că ăsta dacă aleargă puțin gâfâie 2 ore. A zis să bage la pariuri. Și cum bagă la pariuri de 5 ani de zile în secret, acum e prima dată când a câștigat. Hai de capul lui de băbălău. Băbălău, dar cum ai ghicit el, mă, rezultatele astea? Le-a scos din pălărie. Ce? Adică nu le-a scos din pălărie, le-a scos din căciulă. A scris niște bilețele și acolo a scris 1x2. Și după aia a băgat mâna și bilețelele alea pe care le-a scos, pe alea le-a băgat. Acum, zi și tu, ăsta știe el fotbal? Fii, băi, noroc că stau, mă, deci dați seama că am mâncat cu lingura când eram mic, așa noroc. Doamne, ăsta noroc, că? Băi, trebuia să mănânce mai mult mătorele, bă, că... Deci tu-ți dai seama, dacă odată la 5 ani câștigă, sincer, și o maimuță în locul lui, cred că câștiga mai des, odată la 5 ani. Ia uite, numai cremă, hai noroc. Unde e Bobiță, mă? Stă întins în padă, că s-a blocat în spate. I-a zis, el, pune prostule ceva pe tine, că era dezbrăcat la tricou, el, știi? Păi nu te bă, aceea că îți flăcă, bă. Și e din prostul acum, s-a blocat în spate, a făcut long blanc, mă, de la pe spate și stă te veni. Vrei să-l chem? Păi dacă doar spate, cum să-l chemă? Lasă-l acolo, mă, stai liniștit. Bă, de când să-i pricepe, mă, Brânzoi la fotbal? Că m-a creierit de cap. Să pricepe pe dracu să-l pieptere, că și o maimuță nimerește mai repede. Hai, noroc. Bă, Agăriciule, eu mai umblu mult după tine, mă? Ce ui, mă, tu vorbești așa cu mine? Nu cu tine vorbeam, bă, Dorele, cu buzatul ăsta. Băi, Robi, ce ai, mă, de tăie de mine? Ce ai, bă, Popic, nu de tine ziceam. Eu de Vasilică ziceam. Vasilică? Mamă! Vasilică, mă? Și ce pelești ochii așa, mă? Ce, mă, crezi că mi-e frică de tine? Bă, tu crezi că eu sunt prostul tău, mă? Păi așa credeam, mă. Bă, Vandele, ia nu te mai băga, mă. Ia gata, mă, că m-am enervat. Deci toată lumea actele la control. Hai, și pe persoană fizică și pe persoană juridică. Hai, mă, buletinele acum. कहता है अब तो जीना बिन तेरी याद तेरे बाद ना जीने देता है दिल को मेरे ऐ दिल मुश्किल
जगह तू लौट आ तेरे सनम, तेरे राहों में मैं खुद को ढूंढता। कैसी है ये तेरी मेरी दिल की दास्तां, बिछड़ गए मिलने से पहले अब ना कुछ रहा, यादों के ही सहारे अब तो जी लूंगा मैं, ख्वाब बन के कभी तो